Acum îl naște. Și pe urmă îl învață să zboare. Se divide, așa, și să învață să zboare. Uite, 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 și atent cum are reactor pe el. Dijun. Stai să mai dăm o dată. Mai dăm o dată. Așa. Ia să vezi cum își reglează ăsta puiul. Să mai reglăm o dată să vedem. Așa. Așa. Așa, o dată să dăm secvențial. Deci asta este ora 21, 13 și 46 pe data de 9 noiembrie 2015. Asta e forma zburătoare și progenitura care ieși din ea. Și o să văd pe asta acum. Face o corectură. O corecție. Să-ți dau mai aproape. Aha, prima corecție a făcut aici. A doua corecție de zbor. A treia corecție, a patra. Ia să rămân eu pe el să vedem ce face. Aeronatul pulsează acolo mai departe. Acum pulsează și îi arată o săgeată, probabil că trece cineva. Așa. Coordonează să... Da. Să stea deoparte acolo. Lumea trece, dar nu le vede. Ia să văd.